departe, acum avem o veste tristă pentru iubitorii fotbalului. Yanis Hagi pleacă de la Viitorul. Cu cine a semnat sportivul, dar și pentru ce sumă, aflăm din materialul următor. S-a întors acasă, însă nu pentru mult timp. De acum încolo, Yanis Hagi va prețui cu adevărat momentele petrecute acasă. Spunem asta fiindcă, după lungi negocieri, tricolorul a semnat cu o echipă din Belgia, Genk. Gică Hagi este tare mândru de alegerea făcută de fiul său. Regele consideră că echipa cu care a semnat Yanis este cea mai potrivită pentru el, îl va ajuta să crească și să se dezvolte ca jucător. După ce au aflat clauzele contractului într-un final, Yanis Hagi a semnat contractul cu Belgia, de față cu tatăl lui, care era foarte emoționat pentru fiul lui. Gică Popescu este de părere că Yanis a dat dovadă de maturitate în alegerea făcută, iar plecarea lui de la Viitorul a venit într-un moment numai bun pentru el și pentru dezvoltarea sa ca jucător. Cu toate că i-a lăsat un gol imens în suflet, lui Gică Hagi, plecarea lui Yanis de la Viitorul i-a dus în cont și o sumă frumușică de bani pe care atât Hagi cât și Yanis nu au putut să o divulge din cauza contractului de confidențialitate pe care îl are sportivul cu Genk. În urmă cu două săptămâni, Yanis Hagi împreună cu echipa sa au pus România pe hartă la campionatul european Under 21. A fost ceva incredibil, dar să fie și atâta lume la aeroport la 2:30. Suntem fericiți pentru că pentru ei jucăm pentru o țară întreagă. Mereu încercăm să-i facem mândri și dacă rezultatul nu este cel favorabil, măcar să se vadă că dăm totul și că jucăm mereu 100% și încercăm mereu să câștigăm. Am câștigat cea mai grea grupă de la calificare, am câștigat cea mai grea grupă de la Euro. Ce regrete să avem? Am făcut numai rezultate mari. Înfrângerea nu l-a demoralizat deloc pe Yanis Hagi, care este pus pe fapte mari anul acesta.